Bună dimineața 2026! Bine te-am găsit! Cu minus și cu soare și cu zăpadă. Ok, fain. A fost cea mai rece noapte de când suntem noi pe drum, trecerea dintre ani. Mai las mașina să bârie un pic, mai încarce de la alternatorul mașinii, nu avem mărunt să ne băgăm aici la curent. Hai că vă iau până la tonomatul de curent să vedem ce arată aici. Mamă, pe 8 au rămas 12 euro adunați. Și pe 12 nimic. 8, care o fi 8-ul? Cred că e încolo, mă duc să verific. Am selectat la vreo 15 km de locația unde am stat o parcare fix în centru la Leibniz. Ce bine e la soare! La umbră foarte frig, de la soare te încarci. E foarte fain să fii în fiecare zi în alt loc, în altă țară. Deci, nouă ne place. Să nu credeți că ne chinuim. Chiar e fain. E fain. Bă, cu bune, cu rele, bine, că na. și acasă e stres și tot felul de De o zi nebunie. suntem acasă, cred mă, deja e stres. Exact, E stresul de că- acasă. Fă aia, trimite la contabil aia, ai făcut aia, unde e ăla, Du-te acolo, plătește, ăla. Da. Deci, oricum avem stresul nostru cotidian, Da. dar stresul ăla de pe drum e altfel. Da, E mai plăcut. Da. Na bine, ne vedem. Ciao. Ciao. Bună dimineața 2026! Bine te-am găsit! Cu minus și cu soare și cu zăpadă. Ok, fain. A fost cea mai rece noapte de când suntem noi pe drum, trecerea dintre ani. A fost constant de la ora nu știu cât, dar de la puțin, de la 6-7 încolo, tot minus 7, 8, 9, cred că chiar și 10 a fost acum la un moment dat. Hai să vedem cum reacționează Dubița după vreo, câtea zi oare e în minus? Multe. Cred că trebuie să prind cu o mână, lasă stau un pic aici așa. Că trebuie să trag asta jos de aici. Pot să deschid ușa. Hai să le iau înapoi. Uite ce avem aici. Prelungirea mea de încotobă pentru sirocou. Uite-te cât e pata. Cum s-a topit tot. Hai de capul meu, ce rece e tot. No, hai să vedem. Eu de obicei când e așa foarte frig, pun de 2 ori pe bujii, dau contactul, mi-au prins de bujie, s-o stins, îi iau contactul jos, aștept un pic, mai dau încă o dată, dau ambreiaj și acum când a dispărut bujia, s-a învârtit un pic, dar consider că a pornit frumos. Eu zic că e bine. Trească Dubi. Hai, mai vreo 2 nopți la frig și după aia ducem acasă. Băi, super chestia asta. Mi ciudă un pic că nu mi pe dimensiune, la fix, dar e excelent, de nu mai treabă înăuntru cu aburitul, cu nimic, nu îngheață, nu. Vorba aia, prost am fost că nu l-am folosit, că l-am din vară. Am selectat la vreo 15 km de locația unde am stat o parcare fix în centru la Leibniz. Vrem să mergem să vizităm un pic pe jos. E numai bună temperatura de vizitat, minus 5 grade. Am lăsat Dubița parcată chiar în centru la Leibniz. În mod normal e 30 de eurocenți pe oră sau pe 70 de minute, dar nu avem mărunt nimica și cu cardul nu merge. Sperăm să fie gratuit astăzi, fiind sărbătoare. Scrie acolo ceva Gebühnerfrei sau așa ceva. Am dat acolo, scrie număr gratuit. Nu știu, poate putem să plătești astăzi. Hai să ne plimbăm un pic să vedem ce e pe aici.
Destul de pustiu, numai câțiva oameni care se plimbă. În rest, cam nimic. Ce bine e la soare! La umbră foarte frig, dar la soare te încarci. Nu-i nimeni, mă, uitați-vă. Pustușag. Ne mai învârtim un pic, nu foarte mult, și după aia o luăm spre Dubiță înapoi, să mergem să căutăm iar o parcare din aia gratuită. Ăla-i Dubița, dar mai facem așa, pe strada asta și venim roata, să ne mai plimbăm un pic. Uitați cum sunt aici locurile de parcare pentru biciclete. Niște canale în trotuar, în beton, uite. Tare! Tare! Am revenit! Hai înapoi la căldurică! Gata de drum! Da. Suntem la 450 de metri de parcare, intrăm pe ceva străduțe mici. Hai să vedem oare cum se numește localitatea, că îmi dau seama. Sincer, nu-mi dau seama, o să vă zic când oprim. Și undeva aici la periferia orașului. O, să virăm la dreapta și după aia am cam ajuns. Uite că se vede semnul de autorul lotă. Și pe stânga, deja văd alea de curent. Și uite ce fain, ne zice interzis tuturor vehiculelor. Și să vedem cu excepția. Fiantin ausgenommen berichtige. Adică cred că cei care au dreptul sau care aparțin. Vai, ce frumos e. Destinația este pe Avem partea soare, ce frumos e. Vedem deja de aici că apa nu funcționează, evident că e înghețată. Sunt foarte multe puncte din astea de curent. Și ne punem să ne facem niște pituțe din alea proaspete iară. Hai să vedem, zice Asmina că e închisă ușa. Mai las mașina să bârie un pic. Mai încarce de la alternatorul mașinii. Nu avem mărunt să ne băgăm aici la curent. Hai că vă iau până la tonomatul de curent să vedem ce arată aici. Zăpadă, uite cât loc e să parchezi aici. Frumos și încolo, acolo e orașul. Ceva zonă industrială. Curentul pare să funcționeze, că merge tabla. Nu văd preț. Dar merge tot așa, cu 10, 20, 50 de cenți, 1 euro, 2. Hai să vedem, a rămas pe careva curent. Da, uite, în ăsta unul a rămas 1 euro. Nu, 1 euro pro kilowatt, mă scuzați. Aici au rămas 60 de cenți pe numărul 2. 58 de cenți pe numărul 6. 4,71 euro pe numărul 3. Numărul 3, care o fi numărul 3? Ăsta. Avem curent aici. 4 euro au mai rămas aici. Și pe 7 au rămas 1,68. Pe 11,014. Mamă, pe 8 au rămas 12 euro adunați. Și pe 12 nimic. 8, care o fi 8-ul? Cred că e încolo, mă duc să verific. Ne-am parcat, ne-am mutat un pic la alt port de curent și am scos airfryer-ul pentru că am găsit curent la porturi. Uite, deja ni se fac pituțele. Oh, imediat îți gata, deja prin culoare. Uite ce fain e. Mai încolo o să avem o cină, un chili con carne, dar nu acum. Momentan o să mâncăm cu șuncă, salam cioboi, cașcaval.
tot felul de bunătăți. Pita aia proaspătă o fi vis. I-am scos prelungitorul și l-am mufat la portul cu numărul 7, că ăsta mai are 1,68 eurocenți. Am deschis un pic ușa în spate să mai intre soarele, să mai circule aerul, să mai respire un pic. Ta-da! Gata, ca să nu le pârlim. Ai, ce faines. Asta e tot farmecul, să mânci pita asta proaspătă acum. Dacă toate patiseriile sunt închise, las că avem noi patiserie proprie. E timpul pentru o plimbare. După o mâncare bună, o masă copioasă, facem o tură în zonă să inspectăm, să vedem cam ce-i pe aici de văzut. Vedem lumea că se plimbă, merg cumva pe acolo și fac o tură, roata este cea parte, acolo o alee, intrăm pe acolo și venim cumva roata. Probabil o plimbare de 10 minute. N-ai suficient. Uite aici pentru cățelași, civilizație, vezi? Îi arunci caca, dai și pungă, îți pune la dispoziție. În caz de nu ai, ți iei. Altceva? Ocolim ceva teren de sport. Vedem în stânga niște tobogane, cred că e un strand ceva și tenis club mai scrie acolo. Uite ce frumos aici e, terenul e lucrat. Uite ce fain. Uite din ce localitate ieșim acum. Din Chișinău. Bună dimineața, dragilor! Continuăm cu ziua 30, 2 ianuarie 2026. Gata, an nou de ieri. Tot aici, în parcarea asta faină din Saint Stefan im Rosenthal. Am decuplat curentul. Și astăzi mergem la altă parcare de genul, la 9 km. Da, se pare că va fi în teorie ultima parcare din această tură, că după aceea foarte probabil să fie posibil să o luăm spre casă și vedem dacă mai rupem o noapte undeva în Ungaria sau vom merge până acasă, nu știu, 500-600 km. Vedem cum ne simțim, cum avem chef, cum e vremea. Hai da! Hai la drum. Hai că avem multă treabă astăzi. Trebuie să trecem pe la un Hofer să facem niște cumpărături înainte. Am terminat cu cumpărăturile la Aldi și la Spar. Nu e Aldi, de fapt Hofer e aici. Aldi în Germania, pe aceeași siglă. Și în doar 5 km ajungem la noua noastră locație. Am luat și ceva cartofi din aia noi. Am vrut să facem paste, dar se pare că o să facem cartofi noi cu un pic de șuncă, cu... Nu. Da, cu Facem șuncă și cartofi, cu... Cartofi cu ciuperci. ciuperci, da, și cu șuncă. Da? Dar cum nu? Eu m-am gândit că nu. Nu, și cu șuncă și cu un pic de ceapă roșie. Da, vedem. Am ajuns în Jagerberg, de fapt chiar la periferie, și suntem la Stellplatz und Motoripark, așa se numește locația. Am tras aici lângă curent. Uite cât e de fain pe aici totul. Pic de zăpadă, se coboară destul de mult acolo de pe drum. Aici văd că cineva a făcut drifturi, am băgat niște urme. Uite că circulă lumea pe aici, acolo în capăt văd apa, dar nu cred că funcționează acum fiind înghețat.
fost mai multe prize din astea de curent și acum am rugat-o pe Asmina să verifice iară dacă a rămas cumva curent de la cineva, bani plătiți, și a găsit pe ștecherul 2 18 eurocenți. No, păi mai băgăm și noi pe lângă, mai am ceva mărunți și mai continui să mai îmi încarc bateria. Am pus bateria de la Litime, aia 12V 100 de amperi la încărcat, că am schimbat-o iară. De aici face ordine. Aha. Am venit înapoi sus pe drum să am o perspectivă asupra locației. Uite, asta e drumul care coboară. De aici, de pe drumul principal, face o buclă și acolo suntem noi. Micuți, micuți, uite acolo. Pe aia continuă drumul undeva sus, nu știu exact ce locuințe sunt acolo, în zona asta. Perfect, foarte bună. Viața bună, dragilor! Ziua 31, ultima zi. Minus 5,5 grade afară, la ora 7 și 5 minute. Iar acolo avem luna. Ce frumoasă e. Aici. Hai că ne-am trezit de vreme, că avem astăzi aproape 550 de kilometri aproximativ până la Arad, acasă în România. Vrem să ajungem azi acasă, dacă totul merge bine, nu ne mai oprim. O să facem doar scurte pauze acum înainte să ieșim din Austria, că vrem să mai găsim noi ceva produse aici la Hofer și la Billa. Poate mai găsesc cacaoa mea, sușardul ăla. Da, hai că dacă mai avem chestii interesante, ne auzim pe drum, mai filmăm 2-3 secvențe, dar în principiu mare lucru nu mai filmăm. Acolo. A trecut o oră de când am plecat de la locul de parcare, ne-am oprit și la cumpărături și acum e timpul să trecem vama, în primă fază dintre Austria și Slovenia și după aia în foarte scurt timp, nu știu exact câți kilometri, o să ajungem și în Ungaria. Am intrat în prima localitate, nici n-am văzut repede cum se numește, ceva Gederovci sau așa ceva. Momentan minus 2,5 grade, ora 8 și un sfert. Am mâncat și un croissant. Hai, suntem bine. Cacao nu mi-am găsit, din păcate. Doar la pungă, nu Da. la pliculețe. Eu îmi caut alea în pliculețele alea micuțe. Că așa în pungă găsesc și în Arad, la Kurt. E un magazin nemțesc. Hai! Ce-am spus? Că dacă avem ceva interesant, vă filmăm. Uitați! 3, 2, 1. Minge! Exact, de rupe. Mai avem până la Arad 300 și vreo 30 de kilometri. Ta-da! Am ajuns acasă, dragilor. Am ajuns chiar ieri. Da. Astăzi e 4 decembrie. Nu, azi e 4 ianuarie, aș fi vrut să fie 4 Da, decembrie. chiar 4 decembrie am plecat, mă. 31 de zile pe drum. Astăzi este ziua 32, dar, cum spuneam, am ajuns ieri. Da. 31 de zile, am făcut 3506 km. A fost, din punctul nostru de vedere, superb. Am reușit iară să plecăm de acasă, o lună de zile, cu bune curele. Am prins cam 2 săptămâni de vreme bună, cu temperaturi de 12, 14, 16 grade acolo pe coasta Croației, dar am prins și frig prin Slovenia, prin Austria, minus 10 și din alea. Nu ne-am dorit. Știți că planul nostru inițial a fost să evadăm de acasă în locuri mai calde, dar nu am reușit. Am avut acele cheltuieli chiar înainte de a pleca de acasă și s-a spart bugetul și nu ne-a mai permis. Astăzi am făcut 3500 de kilometri, inițial planul era de 5, 6, 7000. Aia ar mai fi băgat în plus vreo 500 de euro cam la carburant, plus alte cheltuieli. Bun, eu vreau doar să vă zic așa în linii mari niște costuri. Noi am stat o lună de zile, costuri aproximative puțin sub 50 de euro pe zi, undeva la 46 de euro pe zi ne-au ieșit cheltuielile generale, din care 423 de euro am dat pe carburant, 110 euro, doar 110 euro am dat pe tot ce înseamnă camping. Deci tot ce am plătit pentru a dormi.
Apoi am mai plătit 35 de euro să spălăm rufe, să le spălăm și să le uscăm. Aproximativ 50 de euro am plătit pentru 30 de litri de motorină, pentru încălzitorul pe motorină ăsta staționar a meu de la Bevor de 2 kW. Media ne-a ieșit 1 litru pe zi. Au fost zile când au mers 3, 4, 5 ore, dar a fost și cazuri când a mers 15, 16, 18 ore pe zi, chiar și 20, pentru că mergea aproape non-stop. Îl opream doar când făceam mici plimbări prin oraș sau chestii de genul o oră, două, să nu meargă, să nu las pornit când dus lângă mașină. 140 de euro aproximativ am plătit pentru vizitat. Postoina, Piro de Papuc, Cârca. grote gigante, Exact. Plitvice, Da. deci intrările astea și încă aproximativ am socotit eu în mare, cam 40 de euro am plătit pentru parcări în orașe, da? 10 euro la Bled, 2 euro la Lacul Bohinj, 6 euro în parcare la Postoina, 2 euro nu știu unde pe coastă, 1 euro nu știu unde pe coastă, 4 euro nu știu unde pe ce parcare, în ce oraș și tot așa, deci cam astea sunt costurile. Uitați, dragilor, că afară ninge. Am parcat Dubița, bineînțeles, suntem la noi la bloc, în Arad, afară ninge, 0 Liniștit. grade. Astăzi, fiind duminică, 4 decembrie zic, 4 ianuarie, o să avem și un drum la Timișoara, dar mișcăm Smart-ul. Mâine aș vrea să pornesc motocicleta după o lună de zile de stat. Nu-i foarte indicat acum pe frigul ăsta, dar vreau să știu că e ok bateria, că pornește și să-l mișc un pic pe aici. Din păcate, pentru că nouă nu prea ne place zăpada pe aici, o să ningă în următoarele 3 zile, arată cam tot câte 10 cm pe zi. Să vedem dacă o să se și depună, că nu-i foarte frig, 0 grade, minus 2, cam așa se învârte. Da. Vă mulțumim frumos că ați urmărit toate aceste serii, aceste episoade. Când voi vedeți episodul ăsta, evident deja, Va fi Paște. da, o să fie probabil undeva final de ianuarie cel puțin. Dar m-am străduit să le editez cum pot, să le încarc cam tot la 2 zile. Da. Sper să nu fi uitat ceva. Bine, dragilor, ne luăm rămas bun, ne vedem Curând. când vrem să facem o tură prin țară sau ceva aici, în apropiere de Arad. Deci poate pe când termin de postat astea, poate deja... Suntem plecați. Deja, da, poate deja tura e făcută. Cum Vedem. știți, nu putem sta acasă, da? Da. Multe lume ne-a întrebat, nu înțeleg de ce plecați iarna cu Dubița și vă chinuiți. Nu ne chinuim, chiar nu ne chinuim, că dacă m-aș chinui, nu aș pleca. Dar e o provocare Da, e decât să stau fain. acasă. E fain, da. Ca să stă oricine, dar... Da, acasă în bloc bun, îmi dau drumul la căldură, stau în pat și mă la televizor. fac duș, am toate condițiile, nu? E Da, aia a fain. fost un pic complicat, cu dușul pe frig. Exact, dar ne-a ajutat dușul de la Authentic. Deci dacă ai pic de soare Da, e și perfect. dacă sunt 5 grade afară, un pic de soare să face efectul ăla de seră. Da, Super. e super Deci, dușul ăla. Authentic Overlanding Gear Abia rules. aștept la vară. E foarte fain să fii în fiecare zi în alt loc, în altă țară. Deci, nouă ne place. Să nu credeți că ne chinuim. Chiar e fain. E fain. Bă, cu bune, cu rele, Bine, că ama, na. și acasă e stres și tot felul de De o zi nebunie. suntem acasă, crede mă, deja e stres. E Exact, stresul de că- acasă. Fă aia, trimite Da. la contabil aia, ai făcut aia, unde e ăla? Du-te acolo, la, Plătește, ăla. Da. Deci, oricum avem stresul nostru cotidian, Da. dar stresul ăla de pe drum e altfel. Da, E mai plăcut. Da. Na bine, ne vedem. Ciao. Ciao.